Salutare tuturor și bine ați venit la un nou videoclip de Free Fire. Suntem aici din avion și astăzi vom filma un duo, doamne. Trebuia să filmez două vescoat, dar prietenul meu nu mai poate juca și vom filma solo. Fiți atenți la canal că pe 6, 7, 8 ianuarie o să apară videoclip în care o să sparg 2000 de diamante. V-am sfătuit mereu să nu băgați bani în jocuri, dar mai bag și eu. Nu băgați sume mari măcar. Jucați-vă doar de distracție, pentru că de-aia sunt jocurile. Sărim pe pic, pe puec aici. Ne teleportăm jos și ne luăm arme sau? Mai bine fac eu așa. Că știu că sar mult. Stai mă să dau cap. Săracul de el. Topi 20 de granate, bă. Era să înjur. Bă, era să zic, bă, e nebun, nu nimeni niciun glas. Să dați idei, eu nici nu mă văd. Te cineva din spate? Stai viața mea, așa, stai pe loc, stai pe loc. Da, cred că-s nubi. Ori sunt boți. Dar nu, că să-i rău pe casă boți, nu sunt. Dar nubi, da. Stai ușor, viața mea. Duce-te-i după... Pierdui și kill-ul din cauza că sări de pe casă. Dar nu vă mai aruncați, mă, stați aici la bătaie. Băi, nebun, ce mă enervează ăștia că se aruncă după casă. Ia. N-am mâna la el. Îmi bate el cu pistolul. Cinci kill-uri. Mi-am atins targetul. Vreau să zic că targetul meu e să fac 5 kill-uri, dar deja l-am făcut, deci... Suntem buni, ce să mai... N-am apucat să mai iau gloanțe de SMG, dar îmi cumpăr de aici. Și de asta. Și gloanțe. Luăm și așa, luăm și super med. Și gata. Nu mai am nici loc în inventar. Avem 6 kill-uri. Da, cred că sunt noob, dar asta e măcar. Măcar avem material. Jocul mă refer. Trebuia să păstrez SKS-ul, dar știți că XM8 e arma mea preferată. M-am uitat și la armele Evo pe care vreau să le iau, dar acolo e decât M4, Scarul, Thompson și cu AK-ul, care nu prea le joc deloc. Și de-aia vreau să bagi măcar un MP5 Evo, un XM8 Evo, dar XM8 Evo nu se mai bagă niciodată. Hai că îl dădui pe sale toți banii. Viața mea măcar coboară jos. Așa, du-te. Nici mai am timp să fac nimic. Of. Măcar partea bună e că avem 6 kill-uri. Știu că nu sunt boți, că până acum se uitau 2 la mine, acum se mai uită decât unul. Deci nu toți care i-au murit fuseră boți. Uite pe aia că stau, doamne.
Uneori îmi vine să cobor jos, dar după aia mă gândesc că dacă cobor și mai vin ăștia în jur, cum eu mor? Hai mă, acum mai știți când cobor eu. O, mai sunteți, mă. Mă omoră, mai bine nu coboram. Și puteam să mă teleportez sus. Puteam. Dar măcar luăm plus. Plus 18 cu 6 kill-uri. Hai bă, Garena. Garena mă trolează. Da, revenim din următorul meci. Bun, suntem aici în avion. Spuneți repede unde sărim. Factory sau pic, Factory sau pic. Hai bă să mergem și Factory. Că nu merg să răm deloc. Hai să mergem în Factory. Nu, glumesc, sărim un pic. Poate acum sar mai mult pe casă. Hai, săriți toți. 1. 1 e bine. Și nu apuci să te teleportezi jos. Că vin eu cu pușca mea. Fiecare loc, frate, tu pe el, eu pe tine. Eu jucam cu parafalul de reportare, scuzați-mă. Nu vedeam. Mă gândeam că am MP5 și mă gândeam, bă, ce n-ai trage așa greu? Niciun cap. Hai, Garena, dă și mie un cap. Adică să dau, nu să iau. Mă joacă-te Free Fire. El zic mă joacă-te PUBG. Pe PUBG la luneta în dreapta. În stânga și de-aia e... Așa mă, bate-mă cu aneu. Eu prost, că l-a dus ei. Adică nu i-a dus aneu, stai. Așa, stai că te bate la și pe tine, viața mea. O să-l bată ăsta și pe ăsta. Sau, uite bă, îl bate la cu pistolul. Sau are bizon? Nu-l bat. Ne bate asta pe toți. Parafal și pușcă de apropiere n-ai? N-ai Garena o pușcă de apropiere să-mi dai și mie. Repede, repede. Un vector. Bun și ăsta. N-ai mă unde să stai, mă. Ce mă enervează ăștia. Dar revenim din următorul meci. Faceți-vă că acest meci nu a existat. Bun, am ajuns pe hartă. Gata, ne dă voie să sărim. Păi sărim de acum. E alpin, sărim în miliția. Ăsta e ultimul meci pentru că se va face videoclipul foarte lung. Sau, nu știu, să spun la final. Poate o să mai jucăm. Sau poate mai dau niște spin-uri, nu știu. Adică ce spin-uri să dai pe Free Fire? Da, nu știu. Nu știu ce am vrut să zic. Dar oricum nu cred că este ultimul meci. Vedem cum se comportă. Stai, viața mea, nu da. Nu da, că-s mic. Nu da, că eu sunt mic. Așa. Hop. Așa viața mea. Glonate, nu dă duși. Mamă, ce noob sunt. Nici nu l-am văzut. Eu mă gândeam că în spatele meu, uite, să urcase pe butoi. Păi nu mă duc eu acum la el. Să-l salut așa frumos. Cu un pumn în cap. Fii atent. Pic, punct blue. Mă arunc. Deja muri. Deja i-a arătat cineva cine e ceva.
ușor viața mea, că te încinzi. L-ajutai să-i dea haina jos. Piști, stai ușor, nu te duci. Bă, care miloș. Să bagă el repede, uite știu la el. Te bași tu repede. Săracul nu mai înțeleasă nimic. Cred că schimbăm și noi bizonul ăsta. Cred că. Pune glu. Cap? Hai mă, nu mai mori. Doamne, mamă ce prostie era să fac. Cum era să mor, dar priviți partea bună. N-am murit. Dar asta trăgeau cu foamea sus sau trăgeau cu pistolul, nu știu. Măcar nu m-au omorât. Eu stăteam să-mi schimb arme, să-mi iau glanțe. Nici glanțe n-am băgat să-mi iau. Sau îmi luai. Nu știu, nu-ți de aici. Ia glanțele și ia și un med de ăsta. Triple kill. A, dar să-ți mă dau mai așa că nu poți să te teleportezi lângă glu. Lângă gluol. Dacă e gluolul pus lângă tine, nu poți să te teleportezi. Am aflat asta de curând. Aha. Mă gândeam că schimb și o armă, dar nu schimbai nimic. Da, nu mai vine niciun player. Îi speriai, gata, nu mai vine nimeni. Uite bă, uite-o 2 la mine. 2 din 3. Fac așa pur un pic. M-am jucat PUBG și gen, e fain că e calul ăla. Poți să te miști cu calul. Și e fain și la mamut. Sau cu tigru, cu ghepardul ăla, cu gen din Ice Age. Tigrul ăla. Chiar a devenit fain. La mine tot să zic că Free Fire e mai fain pentru că mă joc Free Fire. Aha. Bravo, Cosmine, ești deștept. Mai urcă-te tu acum sus. Măcar acum pot să mă duc pe bătaie. Ia să vedem. Unde să închide zona? Pe aici undeva. N-am nici armă bună de îndepărtare. Am coarda. Sau cum se numește? M60. Coarda e aia cu când te lași în jos și să pun din alea. O, uite că și la asta să pun, da. Cred că de îndepărtare joc cu pistolul și de preferire cu MP5. Nu, glumesc, jucăm cu coarda. Cu M60. Uite, avem un player în stânga. Stai, nu vă omorât. Așteptați-vă și pe mine. Ia uite kill-ul cum îl lua. Bă, loot-ul ăsta a fost și pe casă sus. Oare fi același player? Mă frică de el. Era să zic că mie și de-aia am făcut. Vreau să zic mie și după aia mă gândit că mă mai bine zic mă. Uite-l. Ce făcut, mă? Fugea caracterul singur. Nu ia cap! Garena, ajută-mă că nu ia cap. Ce bot e, pune glu în spate.
Îmi pare rău, dar în apărarea mea, ați văzut, pușca asta, arma asta nu urcă la cap. M60 asta nu urcă deloc la cap. Mamă, da, avea. Chiar avea. Oh, scar. Și aici scop de 4? Perfect. Ce făcut mă opri filmarea, Doamne? Zi, dacă s-a auzit o ușă vorbe, Ionuț, care trebuia să filmez cu el, își caută telefonul, că de-aia n-am mai filmat. Și eu am zis că trebuie să postez și filmez singur. Și caută telefonul pe aici. Dacă s-a auzit o ușă. Patru kill-uri, 9 playeri. Stai, viața mea, stai, te ajut. Stai, te ajut. Stai un pic. Mergi și după aia ne batem. Joacă cu mergi, viața mea. Viața mea, lasă deoparte frica. Da, fără alte introduceri. Plus, cam atât a fost videoclipul. Până data viitoare v-ați rugat să dați un like, share, subscribe, toate cele bune. Pa!